între vârstele de 14 ani și 17. Așa că a fost acum mult timp. Tind să cred că m-am schimbat destul de mult de atunci. Mergi anul acesta la Comic-Con? Da, cu siguranță, normal că merg la Comic-Con și o să merg chiar în toate zilele. Și pe lângă faptul că o să merg la Comic-Con, vreau să vă zic că o să vorbesc cu Rocian și o să fac stickere cu chestiile astea din Japonia pe care le-am făcut acum pentru facultate. Și o să le dau gratis la Comic-Con. Adică dacă mă vedeți la Comic-Con și veniți la mine și faceți poză, o să vă dau sticker. Yay!